meu episod. Știu că trebuia să facem, să-mi vedeți fața, după aia una alta. Dar totuși. Da, știu că joc de pe telefon, o să joc în curând de pe laptop. Hop, așa. Am un quest, de aia joc mai mult pe jocul ăsta. De fapt, pe mod. Că nu joc. Că ăsta e joc. Așa. Place foarte, foarte mult jocul acesta. Molat. Știu să joc, dar mă încurcă aplicația aia de la YouTube. Avem și români. Mă mir că de fiecare dată nu dau de români. Știți? Hopa. La tare alt. Da, am și o Deagle, uitați aici. Deagle-ul meu. Uitați aici. Ce mare de voi. Că sunteți nubi. Ești prost. Da. Boule. Scuzați-mă că nu vreau. Sper să intre pe ea să câștigăm noi echipa noastră. Că dacă nu... E bun, e bun pistolul ăla. N-am. Tot așa. Scuzați-mă că sunt mai atent
la joc decât la voi. Dar mie să nu mor. Știți? Eu nu fac YouTube să câștig bani din asta. Fac YouTube că am văzut de mai mulți YouTuberi că fac felul ăsta de joc. Eu joc de mult, ați văzut. Joc de vreo un an, jocul ăsta. Nu că vreau să fac bani sau ceva, știți? Că banii degeaba îi faci că îi cheltuiești. Mai bine faci pasiunea ta decât banii care nici aia nu sunt prea buni. Că ăsta plimbă din mână în mână, știți? Mai bine pasiunea ta. Așa zic eu, părerea mea. Voi aveți părerea voastră. Eu nu mă bag în părerea voastră. M-a luat. M-a luat. Dar las că le iau eu acum. Rezolv eu acum cu sniperul. Așa. Iau pistolul ăsta și gata. Hai. Hai. Deci, practic, am luat pistolul ăsta degeaba. Dacă ne mutăm repede, să nu... A, da, și încă ceva. Jucați ce vreți. Nu vă obligă nimeni să jucați jocul ăsta. Jucați ce vă place. Știți? După ce mai facem încă un match, o să închidem și noi episodul. Dacă vreți, vă dați ID-ul meu și îmi dați acolo cerere, știți? Și jucăm împreună. Că mai fac un video ceva. La voi, Anies? La mine, Anies, dar s-a dus zăpada. Se dezgheață. Oricum o să mai ningă săptămâna aceasta. O să mai ningă, sigur, că o să fie minus grade. Care sunt din Timiș. A, da, și încă ceva. Dacă vreți să ne întâlnim și sunteți din Iercea Mare sau de undeva de pe aici din apropiere, ne întâlnim. Și facem acolo un video, ceva. Știți? Eu vin unde e nevoie, vin cu cineva.
Stai așa să nu se ducă stârnă. Nu te cred. What the heck? Ala bossul. Sunt un pic grace, dar e bun. Și așa. Nu merge nici cum. Aia că ea vin pe aici. Aha. Uite. Fraților, trebuie să închid acest episod că strigă cineva la poartă și nu știu cine. Ok. Închid 7 minute închid. Dar și să nu sub... A, da, încă o întrebare. Mâine vrei să fac cu un joc pe nume Avac in Live episod. What the heck? This is a motherfucker? No. Am văzut cum era să-l iau. Doar l-am luat pe unul. Cât? Hai, da, am și pagina de Instagram. Mă cheamă Alexandru 560.
Alexander 560. Se cheamă. Mă găsiți acolo. Am și Roblox, dacă vreți să fac ceva cu Roblox, un episod, ceva, îmi scrieți acolo și facem și deja. Jucăm împreună, ceva, știți? N-ai. Fraților, ați văzut? Îl trăgeam perete și a dat direct pe mine. N-ai cum. Da, dar stai cum. A, da? Mă de nu. Stai pe toți. I-am tăiat. Deci voi nu știți că mă abțin să nu tușesc. Deci am tușit. Deja s-au pus toți pe mine, de că m-a tras în unul și s-au pus toți. Nu l-am văzut. Trebuie să încerc să... Spune că, nu știu, au... Stai să căiesc. Hai, da.
Hai să închid episodul după ce va arăta ID-ul. Hai să vedem. Da, dacă vi-l instalați, dacă vi-l descărcați și n-aveți imaginea asta, trebuie să-l resetați jocul. Știți? Ca să vedeți imaginea asta. Ca să băgați update. Uitați aici. ID-ul este 7295885. Mă cheamă Matei. Uitați ce am eu. Vedeți? Înainte aveam banii ăștia albaștri. Aveam 1000 și ceva. Dar am cumpărat cutii de ele. Uitați și aici am cumpărat cutii. Vedeți? Aici cumpărați arme. Uitați. Voi vedeți cât costă cuțitul ăsta. Vedeți? Uitați ce armă. AK-ul. Uitați aici. Ce ziceți să-l cumpăr? Hai că-l cumpăr. Uitați. Ma! Cât costă ăsta? Veneam pe contul mic ăsta. Și iați? Ma. Da, în ăsta puteți să băgați și bani, dacă vreți. Eu nu bag bani. Mi se pare o prostie, sincer. Îmi pare rău că spun asta. Mi se pare o prostie să bagi bani în jocuri. Sincer. Nu că n-am bani sau ceva. Mi se pare o prostie să bagi bani în jocuri. Nu știu ce tot mi se aude poarta. Uitați strana meu. Uitați-l aici. Asta e. Na bine, fraților, vă las. Ne vedem, depinde, azi seara, pe live, să vedem dacă facem. Sau mâine, ne vedem la un episod. V-am spus. Uitați aici ID-ul. Na. Uitați-l aici pe prietenul meu. E aici la mine. Prietenul meu. Eu sunt în altă încăpere. Știți? Bine, fraților. Vă salut. Pa!